M-am născut într-un sat plin de oameni răi, plin de sărăcie, plin de oameni cu nevoi. Zi de zi venea poliția la noi acasă, că fura cu frații mei să avem pâine pe masă. Într-o zi am crescut mare și-am luat-o pe străzi. Am început să fac fapte, să intru